În 1972, luptătorii brigăzii antitero, fostă USLA, au reușit să prevină la timp asasinarea ambasadorului statului Israel la București de către membrii organizației teroriste Septembrie Negru. 10 ani mai târziu, doi cetățeni libanezi intră în România ca turiști cu scopul de a organiza un act terorist împotriva unei aeronave siriene care urma să circule pe ruta București-Damasc. Acțiunea trebuia să fie realizată prin plasarea de bombe incendiare în aeronavă, dar a fost dejucată la timp prin arestarea celor doi teroriști. În 1984, în timpul unui zbor al companiei Tarom pe ruta Arad-București, doi bărbați având asupra lor un pistol artizanal mascat într-un fier de călcat și o bombă ascunsă într-un tub de spray sunt neutralizați de echipaj înainte să deturneze aeronava. Atacurile teroriste nu au încetat nici după Revoluția din decembrie 1989. În cele mai multe situații a fost vorba de acțiuni dejucate la timp de ofițerii Serviciului Român de Informații. În data de 30 aprilie 1992, un dispozitiv conținând 6 kg de exploziv plastic este găsit în portbagajul unei mașini parcate lângă restaurantul Pescăruș din centrul capitalei. Bomba era programată să explodeze aproape de 1 noaptea. A fost dezamorsată cu doar 5 minute până la declanșarea electronică a detonatorului. 7 ani mai târziu, o altă bombă artizanală este descoperită în portbagajul unei mașini din județul Giurgiu. Dispozitivul era compus dintr-un kilogram de explozibil plastic disimulat într-o cutie de masăre. Bomba era conectată electronic la un bidon de benzină, astfel că explozia urma să antreneze o reacție în lanț. Tot în același an, Serviciul Român de Informații dejoacă un alt atentat care îl viza pe un cetățean din Iași. În apartamentul lui, sub masa din sufragerie, este descoperită o bombă artizanală conținând 900 de grame de trotil. La finele lunii martie 2000, o mașină în care se aflau 4 indivizi este urmărită de polițiștii din Timișoara. Suspecții încearcă să se debaraseze de explozibilul pe care îl transportau, dar acesta este detonat involuntar, fragmentând mașina și ucigând pe loc 2 din ocupanți. Un atentat care se putea solda cu importante pierderi de vieți omenești a fost dejucat de SRI în data de 27 decembrie 2000. Atunci ofițerii pirotehniști au dezamorsat o bombă artizanală plasată în toaleta unui tren de călători care circula pe ruta Craiova. Un an mai târziu este descoperită o altă bombă artizanală montată de data aceasta sub mașina unui polițist. Sfoara care trebuia să detoneze grenada era legată de planetara mașinii.